așa cum am spus și la început, Ropedia este o comunitate educațională. Ce înseamnă educație în sănătate și educație pentru părinți, sau cine dorim noi, este ca toate informațiile pe care le prezentăm să fie bazate pe dovezi științifice. Nu pe ce a zis vecinul sau pe conspirații, ci pe știință. O să o invit pe Florența Crețu, care este coordonator al Ropedia, să vă spună câteva cuvinte în finalul întâlnirii de astăzi. Nu uitați să intrați, dacă nu sunteți cumva în comunitate, intrați în comunitatea noastră. Noi suntem la început, abia i-am dat drumul și o să aveți multe noutăți de la specialiști acolo. Mulțumesc! Vă mulțumesc că ați venit și că ați avut răbdare. Știu cum e să ai un bebeluș așa și aveți mare curaj să stați atât aici cu noi și vă mulțumesc pentru asta. Să vă spun de la ce a pornit acest proiect. Și eu sunt mamă de 2 copii adolescenți acum, una aproape adult, și m-am confruntat și eu când am venit cu copilul acasă de problemele pe care am auzit azi când le-ați spus Irinei. Deci și eu am cumpărat niște haine pentru copil când m-am dus să nasc și am remarcat că i-au fost bune la o lună, că eu am crezut că un copil de 3 kg se îmbracă în acele hăinuțe și mi-am dat seama ce greu e să ai un ghid acasă și să te lovești de o mulțime de probleme, care de fapt nu sunt probleme, dar dacă ar fi avut de unde să le aflu, mi-ar fi fost poate mult mai ușor. Și atunci când s-a evit ocazia și în cadrul companiei în care lucrez, ne-a venit ideea, hai să creăm o comunitate de părinți unde părinții să primească informații, nu neapărat de la alți părinți, că grupuri de-astea sunt multe, am fost și eu în câteva când eram copil mic, dar să primească niște sfaturi asumate de specialiști, fie că vorbim de medic, fie că vorbim de kinetoterapeut, fie că vorbim de psiholog. Pentru copiii mai mari sunt alte probleme, de logopedie, și vrem să abordăm toate aceste probleme și dumneavoastră să găsiți răspunsurile care vă frământă și poate sunt anumite întrebări la care nu v-ați gândit sau poate n-ați văzut o problemă neapărat. Dar spusă de un alt părinte și o întrebare pusă de un alt părinte, poate vă găsiți răspunsul inclusiv dumneavoastră. Și ăsta a fost rolul acestei Ropedii, o comunitate în care dumneavoastră, părinții și viitorii părinți, să puteți să găsiți niște răspunsuri. Și vă rog să intrați în comunitate, vrem să fie și să aveți curajul să puneți întrebări. Întrebările puse de dumneavoastră vor găsi răspunsul, noi vom căuta să aducem răspunsurile de la specialiști, astfel încât să aveți niște răspunsuri bune. Și vă mulțumesc foarte mult! Noi vă mulțumim!